Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Aș vrea să merg încet, pentru că sunt prea multe detalii, prea multe lucruri importante legate de acest subiect. În primul rând, ceea ce vreau să fie clar, e chemat de Dumnezeu, face ucenicie cu Ilie, vorbesc despre Elisei, e gata să ia rolul, e dedicat. Dar toate astea n-au adus această dimensiune. În mod conștient a dorit-o, în mod conștient a făcut pași către ea, în mod conștient a fost implicat ca acest transfer să se facă. Mă întorc la versetul 10. Scriptura este așa de frumoasă. Și ce îmi place în Scriptura, și de asta îmi place și Vechiul Testament, este când te uiți la Vechiul și te uiți la Nou și apoi Dumnezeu îți deschide ochi ca să vezi anumite conexiuni, îți dai seama că este același Duh care a inspirat oamenii, care mulți dintre ei nu s-au cunoscut și totuși au scris exact același principii, exact același modele, exact același mod de a lucra acelui singur Dumnezeu, slăvit să fie numele Lui. Ilie a zis, greu lucru ce, dar dacă mă vei, care este verbul? Care este condiția? Dacă mă vei ce? Vedea. Păi stai un pic, Ilie. Îmi place să vorbesc uneori imaginar cu personaje din Scriptură. Mă ajută să înțeleg, da? Ce? Nu. E ok, poți să păstrezi numărul tău de psiholog. Da, chiar dacă este creștin, e ok. Faptul că vorbesc imaginar cu personaje din Scriptură nu înseamnă că sunt nebun. Înseamnă că îmi provoc imaginația să-mi dau seama mai real ce se întâmplă acolo. În fine, a fost o paranteză asta. Deci, zic, stai un pic, cum adică dacă te vede? Păi nu te vede, nu te-a văzut atâția ani. Atâta timp când a slujit lângă tine, nu te-a văzut. Mă duc undeva cu asta. Nu mi-ar fi răspuns Ilie, nu. M-a văzut, dar există un mod care trebuie să mă vadă. E un mod anume și e un context anume care trebuie să mă vadă. Dar zice așa, dacă mă vei vedea, deci condiția, fii atent, fii foarte atent aici. Condiția are de a face cu ochii. Zice, vrei că ce am eu, îi spune Ilie, vrei că ceea ce port eu să vină peste tine, zice, ochii tăi trebuie să vadă ceva. Ochii tăi trebuie să vadă ceva. Ochii tăi, deci condiția este, ochii tăi trebuie să vadă ceva. Ai. Mergem mai departe. Ce anume? Dacă mă vei vedea când voi fi rapid de la tine, așa ți se va întâmpla. Dacă nu ți se va întâmpla așa. Zice, ai cerut un lucru greu? Nu este imposibil, dar iată condiția. Va trebui să mă vezi, dar într-un moment foarte specific. La momentul când sunt rapid de la tine, ochii tăi trebuie să fie asupra mea. Pentru că atunci când e aici Ilie, când îi spune, îi zice așa, dacă mă vei vedea când voi fi rapid de la tine, nu pune în îndoială faptul că va fi rapid. Știe că va fi rapid. Nu îi zice, ți se va întâmpla dacă o să fiu rapid de la tine. Nu. Îi zice, dacă mă vei vedea când o să fiu rapid. Să fiu rapid e un lucru sigur.
Ca ochii tăi să fie asupra mea când sunt rapid, nu este sigur. Vedem ce se întâmplă după. Versetul 11. Pe când mergeau ei vorbind, iată că un car de foc și niște căi de foc i-au despărțit unul de altul. Îți dai seama ce vedere captivantă. Captivant. Gândește-te, uneori poate te plimbi pe stradă și trece o mașină, nu știu, violet, știi? Sunt mașini care au așa o culoare foarte stridentă. Imediat e un reflex pentru că vezi că ceva iese din decor. Îți captivează atenția. Dar eu nu-ți vorbesc de o mașină vopsit violet sau roz. Aici e vorba de niște cai de foc. Un care de foc. Vorbim de ființe cerești cu o strălucire care depășește orice am văzut aici pe pământ. Și vine așa ceva, trece așa ceva lângă Elisei. Și Elisei alege să se uite nu la carul de foc, să se uite la Ilie, care l-a văzut tot acest timp. Însă trebuia să-l vadă într-o anumită postură. Și Biblia zice așa. Elisei se uita și striga, Părinte, Părinte, carul lui Israel și călărimea lui. Și nu l-a mai văzut. Deci ochii lui a fost asupra lui Elisei până Elisei a dispărut. A zis, nu mă interesează carul de foc. Păi nu l-ai mai văzut? Caut ungerea. Vreau ungerea. Vreau că ce are el să fie pe... Deci nu. Ochii lui a fost asupra lui Elisei, lui Ilie, pardon. Ochii lui Elisei a fost asupra lui Ilie. Până Ilie a dispărut. Biblia zice, și nu l-a mai văzut. Și atunci a împlinit condiția. Acum înțelegi de ce zic că el a fost totalmente implicat ca acea dimensiune supranaturală să vină peste el. O să ajungem, o să te uiți și la ucenici, au fost totalmente implicat ca acea dimensiune supranaturală să vină peste ei. Pentru că și Domnul Iisus în Faptele Apostolilor le spune, nu vă depărtați și așteptați. Nu? Ok, hai să mergem repede în Faptele Apostolilor. Zice așa, vreau să-ți arăt că și ei au fost 100% implicat în acest transfer. Biblia zice așa, versetul Faptele Apostolilor 1:8 zice așa, chiar la 4. Pe când se afla cu ei, l-a poruncit să nu se departeze de la Ierusalim, ci să aștepte acolo făgăduința Tatălui, pe care l-a zis el, ați auzit-o de la mine. Căci Ioan a botezat cu apă, dar voi, nu după multe zile, veți fi botezat cu Duhul Sfânt. Versetul 8. Ci voi veți primi o putere când se va coborî Duhul Sfânt peste voi și îmi veți fi martori. În Ierusalim, în toată Iudeea, în Samaria și până la marginile pământului. Da? Și noi știm când se împlinit promisiunea respectivă, nu erau doar 12. Sau când se împlinit promisiunea respectivă, dimensiunea supranaturală n-a venit doar asupra celor 12, au venit asupra tuturor care au ascultat de ce a zis Domnul Iisus. Deci erau parte activă să vină această dimensiune supranaturală în viața lor. Ok. Mâine îți voi arăta ceva.
Hai să fac paralelul. Credeam că o să mai întâi stam Vechiul Testament, apoi nu. Dar o să mă plimb de aici, pentru că aș vrea că aceste adevăruri să fie bine așezate. Și te rog să faci ca creștin din Berea, să te uiți, să faci o examinare, să cercetezi dacă lucrurile stau așa. Ai Scriptură. Te va ajuta să te debarasezi de armura lui Saul. De lucruri care credea că te ajută, dar de fapt te împovărează și nu te ajută să-l dobori pe Goliat. Știi, David ar trebui mai întâi să dea înapoi sabia lui Saul, armura lui Saul, ca să poți să-l învingă pe Goliat. Fă asta pentru tine și fă asta pentru casa ta. Și pentru mulți alți care vor fi mântuiți, binecuvântat prin tine. Dumnezeu să te binecuvinteze.